Bine venit la o nouă lecție de istorie. Astăzi vom vorbi despre apariția credințelor și artei. Omul preistoric a început să-și pună întrebări despre lumea din jurul lui și să încerce să înțeleagă natura, animalele, plantele și relațiile cu ceilalți oameni. Pentru a găsi răspunsuri și pentru a trăi în armonie cu universul, au apărut credințele religioase. Apariția credinței au dus la primele forme de artă create de oameni. Care au fost cauzele apariției credinței? Unele cauze ar fi probleme și frici ale omului preistoric, fenomene naturale, neînțelese precum furtuni, inundații, schimbarea anotimpurilor, teama de boli necontrolate, căutarea explicațiilor, credința în forțe indivizibile și supranaturale, credințe majore. În acea perioadă au fost animism, totul din natură, animalele, plantele, munți, râuri, are un suflet. Totemismul, în care triburile au un simbol protector, un animal, o plantă, un obiect. Fetișismul, care credea în puterea magică a obiectelor, amulete, spirite și zei. Spiritele erau forțe supranaturale, zeii erau spirite puternice, reprezentări prin idol din piatră, os sau lemn. Omul preistoric nu înțelegea fenomenele naturale și se temea de boli. Pentru a găsi explicații, credea în forțe indivizibile și supranaturale care controlau lumea. Credea că toate lucrurile din natură aveau un suflet, iar această credință se numea animism. Triburile aveau totemuri, simboluri ale unor animale sau plante care protejau. De asemenea, oamenii credeau în puterea magică a unor obiecte, numită fetișism, și în spirite sau zei care au reprezentat prin idol de piatră, os sau lemn. Omul preistoric aducea jertfe pentru a îmbuna spiritele și zeii, sperând că astfel va obține protecția lor. Cultul zeiței mamă era important, fiind considerat sursa vieții pe pământ. Credința în mai multe zeități se numea politeism. De asemenea, oamenii aveau ritualuri de înmormântare, în care ungeau morții cu ocru pentru a-i pregăti pentru viața de apoi. Ei puneau lângă defunct obiecte utile, unelte, arme și hrană, crezând că sufletele lor continuau să trăiască într-o altă lume și aveau grijă de cei vii. Oamenii venerau și cereau protecție de la spiritele lor. În partea stângă vedem o figură care reprezintă o figură feminină și reprezenta zeița mamă. Această figură a fost descoperită în Austria. Artiștii preistorici au creat primele forme de artă, precum pictura, sculptura și grafica. Cele mai vechi exemple sunt picturile rupestre realizate între 65.000 și 40.000 ani înainte de Hristos. Acestea reprezentau animale vânate și activități zilnice, importante pentru oameni. Picturile rupestre se găsesc pe fiecare continent, iar în Europa și Africa, cum ar fi Altamira, Spania și Tassili, Algeria. Multe dintre ele înfățișează scene de vânătoare. Peștera din Lascaux, Franța, adăpostește o galerie de artă cu imagini ale animalelor, cum ar fi cai sălbatici, mamuți și cerbi. Și la fel, în partea stângă puteți vedea unele picturi. Avem o pictură rupestră din peștera din Lascaux, Franța, și o pictură rupestră din peștera Tassili Nair din Algeria. Asta am avut să vă spunem. Ne vedem la o nouă lecție de istorie. Pe curând!